Bună, dragilor! Am revenit cu un nou tutorial în care am să realizez un tablou cu tehnica puring și rășină epoxică. Pentru acesta am folosit următoarele materiale: vopsele acrilice, medium, ulei de silicon, apă și rășină epoxică. La prepararea culorilor am folosit o parte de vopsea acrilică și două părți de medium. După omogenizarea culorilor am adăugat 2-3 picături de ulei de silicon în fiecare culoare, în afară de culoarea neagră, pe care am dat-o pe fond, având roluri de culoare de bază. După adăugarea uleiului de silicon, amestecăm, dar nu foarte mult. După ce vopselele sunt gata, începem și facem fondul la tablou. După ce am acoperit în totalitate fondul, începem amestecarea vopselelor într-o ordine pe care o dorim. Pentru a se accentua reacția dintre uleiul de silicon și medium, am folosit o lampă de gaz. Vă doresc o vizionare plăcută!
După ce tabloul s-a uscat, putem aplica rășina epoxidică. Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee și tehnica puring, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul pentru a fi anunțați când revin cu un nou tutorial. Vă îmbrățișez cu drag și ne auzim cât de curând la următorul tutorial.